Salutare, maniacii! Uitați acolo că vedeți, e o guțancă. Nu e captură făcută de azi, pentru că azi Van Damme a fost închis numai de dimineață cât am filmat un pic, i-am dat drumul. Azi că a fost în oraș și nu l-am mai lăsat pe afară. Și cam de o oră i-am dat guțanca asta și acum de 15 minute ies eliberați afară. Nu au dat niciun zbor, guțanca s-a lăsat pe spunii jos. O venit iară sus, Van Damme-o chemat, a ieșit de 2-3 ori pe trap afară, dar nu a dat niciun zbor. Și eu, ca să dea un zbor, guțanca a intrat de 20 de ori până tot a intrat și a ieșit. Ca să dea un zbor, uite, iar a intrat și iar a ieșit, cred. Nu, e înăuntru.